Bun găsit tuturor! Planeta Venus va avea un parcurs negativ toată luna decembrie. Ce capitole de viață sunt afectate de tranzitul nefavorabil al planetei Venus, vizionați în momentele ce urmează. Berbec, dacă te afli în străinătate sau dacă urmează să pleci departe de țară, poți avea mici neînțelegeri cu partenerul de viață din motive financiare. Fie ați cheltuit banii în alte scopuri sau câștigurile au fost subestimări. Soluția de moment este obținerea rapidă a unui împrumut, pentru că oricum situația revine la normal de la anul ce vine. Taur, poți avea unele dificultăți financiare. O sumă de bani care trebuia să-ți parvină de la alte persoane nu va mai ajunge la tine. Implicarea ta într-un diferent și faptul că nu vrei cu niciun chip să renunți la dispută, în primul rând din orgoliu, îți va provoca pierderi mai mari. Poți beneficia în schimb de sprijin material din partea partenerului de cuplu. Gemeni, relația de cuplu poate trece prin momente dificile. Vei plăti pentru toate greșelile comise față de partener. Totodată și copiii voștri sunt împotriva relației, dacă nu vă merge bine împreună. În schimb, te poți înțelege bine cu partenerul de cuplu dacă te concentrezi asupra activității tale de la locul de muncă, unde ai momente favorabile. Rac. Atât la locul de muncă, dar și acasă te vei simți provocat, hărțuit și chiar călcat pe nervi. Nu trebuie să răspunzi provocărilor și ar fi bine să nu cazi în capcanele care ți se întind, pentru că în orice conflict vei fi implicat, nu vei scăpa cu bine, chiar dacă ești nevinovat. De fapt, acum plătești pentru anumite fapte egoiste din trecutul tău. Leu. Toată luna decembrie nu este deloc o perioadă favorabilă distracției. În timpul unor simple ieșiri în oraș sau în cadrul unei deplasări turistice nu vei reuși deloc să te distrezi. Doar acasă mai sunt șanse să te simți bine, iar la locul tău de muncă activitatea scade în intensitate din cauza sărbătorilor și te poți destinde muncind. Fecioară. Poți avea unele probleme administrative în cadrul căminului familial. Se strică ceva și nu ai bani pe moment să rezolvi problema. Sau un membru al familiei poate avea un necaz și lipsa banilor se face simțită. Poți apela la un mic împrumut de la persoane apropiate care au încredere în tine și astfel poți depăși aceste dificultăți. Balanță. Nu este un moment favorabil pentru a obține un credit, în primul rând din cauza unor greșeli de atitudine pe care le poți face în fața funcționarilor bancari. În același timp, trebuie să ai mare grijă la documentele personale sau cardurile bancare, deoarece le poți pierde din neatenție. În schimb, te poți baza pe sfaturile partenerului de cuplu. Scorpion. În luna decembrie poți trece printr-o perioadă mai dificilă din punct de vedere financiar. Câștigurile tale pot fi afectate direct sau indirect de partenerul de viață, de cheltuieli făcute de acesta. În schimb, poți obține fonduri din alte surse, asta dacă, din câștigurile tale din trecut, nu ai ținut totul pentru tine și i-ai ajutat pe cei aflați în nevoie. Săgetător. Ești foarte obosit și starea ta de sănătate se poate deprecia. Organismul îți transmite să o lași mai încet cu munca peste puterile tale. Totodată, implicarea ta într-un conflict îți consumă energia peste măsură. În schimb, îți poți reveni dacă ai scurte ieșiri în lume, atât cât se mai poate, în care te poți relaxa alături de partenerul de viață. Capricorn. Distracția îți este interzisă în această perioadă și este posibil ca astfel să plătești indirect pentru unele greșeli din trecutul tău. Totodată, în multe situații nu vei beneficia de respect și considerație când vei avea nevoie de sprijin. În schimb, te poți bucura de conjuncturi favorabile acasă și la locul de muncă. Vărsător. Problemele pe care le ai acasă îți pot afecta activitatea din care îți câștigi existența și rezultatele pe care le obții la locul tău de muncă pot fi afectate. În schimb, te poți baza pe ajutorul unor apropiați, cărora le-ai câștigat în trecut respectul, iar acum te vor sprijini cu dragă inimă, astfel încât activitatea ta profesională să nu fie afectată. Pești. Vei simți o acută lipsă de respect din partea cunoscuților. Nimeni nu te va ajuta dacă vei avea nevoie, în special din punct de vedere material. Nu te vei putea împrumuta deoarece nu inspiri încredere. Nu-ți rămâne decât să te bazezi exclusiv pe propriile tale forțe și pe câștigurile realizate din munca ta. Un membru mai în vârstă al familiei te va susține moral. Acestea sunt previziunile privind influența negativă a planetei Venus pentru luna decembrie. Vă mulțumesc pentru atenția acordată, rămâneți în continuare împreună cu România TV. Eu sunt Adrian Bunea și mă puteți urmări pe pagina de socializare Adi Bun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui, pe drumul cunoașterii binelui și ale răului.